Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind. Hai să vedem, dragii mei, ce se întâmplă. Și aveți așa, regele de bâte. Văd o relație plină cu pasiune, da, cu cineva, dar pe de altă parte este o relație în care faceți tot felul de activități împreună. Dumneavoastră considerați această persoană ca fiind de destin. Văd că vă încurajează foarte mult în ceea ce faceți dumneavoastră. Vă văd o persoană foarte plină de viață, foarte pozitivă. Iar în alte cazuri văd că, nu știu, e cineva care nu este de acord cu relația sau este o persoană care vă pune piedici aici, iarăși. 6 de spade. Bun. Aici e clar, deci văd un drum pe care voi îl faceți împreună cu cineva, poate un drum îndepărtat sau e ca și cum lucrați aici la un proiect. Alții aveți de-a face cu niște acte, hârtii, documente. E ceva ce ține de străinătate sau ceva ce ține de, știu eu, ceva la nivel înalt. Da? Poate avea legătură aici chiar și cu o călătorie foarte interesantă. Faceți o călătorie împreună, programați ceva. Dar e cu victorie. Fiind regele de bâte, poate fi ceva ce ține de zona practică sau ceva ce ține de o afacere. De ideea aceasta de a negocia. Mergeți într-un loc împreună cu această persoană în care ambii vă simțiți bine. Această persoană văd că are niște probleme în plan personal și tot evită să ia o decizie sau cântărește foarte bine o situație. Dar e ceva ce pe voi vă nemulțumește sau nu vă face plăcere. În plan profesional văd că este o persoană stabilă sau o persoană care are o casă, da? Cineva care totuși vrea să se și mute pe de altă parte. Și văd aici că o persoană vrea ceva stabil cu voi, ori un loc de muncă stabil, ori să vă ajute cu niște bani, cu o casă, cu un teren. Dar totuși văd pe cineva care are un blocaj foarte mare în viața sa. Este un blocaj care o să mai dureze. Pentru dumneavoastră este un moment în care vă dați seama că această persoană este de destin, vă dați seama că, în primul rând, trebuie să vă ajute această persoană cu ceva ce ține de niște bani sau de zona profesională. Aici, ăsta este destinul, să vă ajute, să vă fie alături. V-am spus, în unele cazuri este vorba de o concurență sau de o persoană care nu vrea să facă ceva. Vedeți că în alte cazuri, dumneavoastră sunteți foarte dispusă sau dispus să faceți tot felul de lucruri. Vă văd o persoană foarte activă, care faceți tot felul de activități, știți foarte bine ce vreți, aveți o pasiune pe care o urmați, iar această persoană are un blocaj, da? Are un blocaj și parcă blocajul ăsta e mai mult la nivel mental, da? Și ține și de niște bani. Hai să vedem ce cu regele de bâte. Pentru unii poate fi, știu eu, o relație în care este multă pasiune. Hai să vedem. 7 de cupe. Da, visați frumos împreună, dar vedeți că uneori lucrurile sunt agitate, tocmai pentru că este acest element. Ori această persoană, ori e vorba de pur și simplu o problemă, da? Pe care cineva o are. Parcă această persoană își cântărește foarte bine emoțiile față de voi. Ia uitați, e vorba de turnul. Ceva se dărâmă aici între voi sau sunteți într-o perioadă de transformări. Parcă vă aduceți unul pe celălalt cu picioarele pe pământ. Adică vă ajutați să vedeți lucrurile mai clar.
Văd teamă între voi, teamă care ține de zona banilor, teamă care ține de o victorie a voastră sau o victorie a acestei persoane. Apoi, în mintea voastră aveți roata destinului care vine și vă dă idei foarte bune. Vedeți aici că vă puteți stabiliza foarte mult, puteți să lucrați în 2 locuri sau puteți să vă ocupați de mai multe situații aici. Parcă voi sunteți într-o perioadă de schimbare. În alte cazuri, parcă această persoană v-a pus mintea în mișcare, deci v-a făcut să gândiți mai mult, să acționați altfel. Trei de spade și văd pe cineva care este dezamăgit sau dezamăgită. Ia să mai vedem o carte. Da? Și 9 de cupe. Parcă pur și simplu după o perioadă de dezamăgiri sau după o perioadă mai neagră din viața dumneavoastră, acum văd că vine și reușita, vine și binele. Ceva la care lucrați, văd aici, o echipă sau vă urmați pasiunea. În inima voastră aveți 7-le ăsta de bâte care vine cu o agitație pe de-o parte. Pe de altă parte văd că știți foarte bine ce vreți, atât de la această persoană cât și de la viață în general vorbind. Familia văd că vă susține, vă este alături pentru unii. Alții știți foarte bine ce simțiți, știți foarte bine ce vreți. Ia uitați. Lumea. Deci un succes foarte mare pentru sufletul vostru. Sunteți persoane idealiste și acum e momentul. Parcă voi materializați totul cu sufletul dumneavoastră. O persoană din străinătate sau de la distanță, de pe internet, care vă susține foarte mult într-un demers anume. Că e vorba de o nouă idee, de un nou proiect care vă poate aduce foarte mulți bani. Sau e vorba de o independență la care voi vreți să ajungeți. La baza manifestărilor voastre, regina de bâte, ori lucrați într-un domeniu în care în permanență aveți concurență, ori aici e vorba, așa cum am spus, de cineva care vă susține pe de o parte, dar poate fi și o rivală. Vedem. Dumneavoastră sunteți foarte pozitivă. Hai să vedem. Regele de monede. Da? Și regina de monede. Și cu 6 de bâte. Dragilor, voi aici aveți un succes foarte mare. Foarte, foarte mare. Ia uitați, deci niște bani pe care îi primiți sau aveți deschidere mare pe bani. În alte cazuri văd aici o problemă care ține de decizia cuiva în legătură cu niște bani sau în legătură cu niște resurse în alte cazuri. Hai să vedem de ce este blocată cealaltă persoană, de unde este blocajul, de ce... Da? Are blocaj pe comunicare această persoană. Trebuie să comunice ceva, trebuie să negocieze ceva și nu poate, nu are curaj. Ia să mai vedem. Cineva care analizează, văd că această persoană analizează lucrurile din toate punctele de vedere. Se simte foarte atras de voi, dar simte că e un blocaj. Nu știu, i-ați pus dumneavoastră niște vorbe și ați pus această persoană pe gânduri sau aveți parte de persoane care nu prea comunică. Apoi, 2 de monede, ce simte cealaltă persoană sau ce simt ceilalți. Și aici vă spuneam de cineva care are o persoană din familie sau poate persoana iubită, știu eu, care are 2 oportunități, care are 2 lucruri pe care le învârte, uitați. E vorba de o responsabilitate foarte mare pe care această persoană o are și de tot felul de drumuri scurte pe care le face. Regina de bâte, da, poate să fie vorba de o rivală, da? O persoană în plus sau această persoană se simte foarte atrasă, iarăși văd de voi. Și își dorește foarte mult un drum, da? Un drum, dar este teama acestei persoane de o transformare foarte mare.
Apoi aveți 10 de monede, ce gândește cealaltă persoană sau ce gândesc ceilalți aici. Ori cineva vrea o familie cu voi, ori cineva vrea să vă ajute cu niște bani. Ceva se întâmplă, ia să vedem. Și e vorba și de niște acte, dar și de renunțarea cuiva. Cineva se gândește aici că dacă rămâne fără bani sau dacă rămâne fără locul de muncă, dumneavoastră nu-l mai iubiți sau nu mai iubiți. Văd de asemenea o legătură cu niște instituții sau o discuție foarte rece, nu știu, dacă ar fi, nu știu, această persoană vrea ceva stabil cu voi, dar ar fi o relație de genul să, nu știu, stați în camere separate, fiecare cu viața lui, da? Și văd aici ceva ce este în așteptare. Dar în viitor se rezolvă și nu mai durează mult. Eu așa simt să vă transmit. Bun, dragilor, să vedem zodiile implicate, dar să știți că le avem pe toate. Dacă vreți le enumăr, dar nu știu dacă are sens. Avem foarte puternic zodii de foc, da? Leu, Săgetător, Berbec. Apoi avem Taur, Fecioară, Capricorn, Gemeni, Balanță, Vărsător și Rac, Scorpion, Pești. Dragilor, acestea au fost previziunile. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, să apăsați butonul de like. Iar pentru cei care doriți să susțineți activitatea acestui canal, pentru cei care vreți să mulțumiți, tot ce trebuie să faceți este să dați aceste videoclipuri mai departe, să recomandați canalul unei persoane dragi vouă sau, de ce nu, dragii mei, să vă alăturați acestei comunități sau să apăsați butonul de mulțumire. Fix cum doriți, așa faceți. Eu vă mulțumesc încă o dată și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată și vă invit cu drag la o altă citire sau la un alt număr dacă vreți să mai vizionați. Și încă un mesaj suplimentar pentru cei care ați rămas până la urmă. Dragilor, nu știu ce ați întrebat aici, dar urmează o schimbare mare în această relație, dar și în viața voastră. V-am pupat!